În cadrul vizitei de lucru în raionul Nisporeni, premierul Iurie Leancă a vizitat și un centru multifuncțional din satul Șișcani. Acest centru este destinat copiilor. Premierul Iurie Leancă a menționat că acest centru reprezintă un element de europenitate, dispunând de echipament nou, modern și condiții foarte bune. Ceea ce văd aici este nu doar un element de europenitate, cum a zis cineva din aur, este un centru modern, copiii văd că sunt fericiți, cu cele mai bune condiții ca să se simtă bine după școală. Înțeleg că vin și cei mai în vârstă să socializeze aici, să discute problemele localității, să găsească împreună cu domnul primar și Consiliul soluții. În instituție activează 10 specialiști care prestează servicii de asistență psihologică și organizează seminare de instruire, cum ar fi, de exemplu, Școala Viitorilor Părinți. Deci noi tot timpul am tins spre transparență, lumea tot timpul a știut ce vrem să obținem, a venit cu contribuții, noi n-am întârziat niciodată cu contribuția nici într-un proiect investițional. Respectiv, suntem mulțumiți de participarea cetățenilor în luarea deciziilor. Costul centrului multifuncțional se ridică la 4,5 milioane de lei, bani alocați din fondul de investiții, cu contribuția Consiliului Raional Local și Guvernului Republicii Moldova. Tot în aceeași zi, premierul Iurie Leancă a efectuat o vizită și în satul Mărinici. Șeful executivului a trecut pe la grădinița care se află în plin proces de renovare. Instituția are o capacitate de 90 de locuri. Șeful Cabinetului de Ministri a declarat că statul va identifica soluții și mijloacele financiare necesare pentru reparația grădiniței, dar și pentru alte instituții preșcolare din țară. Nu doar la dumneavoastră, din păcate, așa probleme există. Cam în tot sutul de localități din Republica Moldova nu sunt în grădinițe. Mi-e rușine să spun această cifră, dar asta este adevărul. Pe acest motiv, să construim acolo unde nu sunt grădinițe și acolo unde sunt și nu sunt capacități suficiente să le extindem, este o prioritate a noastră foarte importantă. Potrivit calculelor efectuate de autoritățile locale, pentru finalizarea lucrărilor de renovare a grădiniței de la Mărinici ar fi nevoie de 13 milioane de lei. Tot ce vreau să vă zic, că soluții o să găsim. O să găsim sau din resursele noastre proprii pentru anul viitor, sau iată, am vorbit cu colegii de la București, urmează până la finele anului să mă mai văd încă o dată cu domnul Ponta de acolo și banii care o să ne dea, ne-am înțeles că o să-i cheltuim prioritar pentru grădinițe. De asemenea, șeful guvernului a discutat cu sătenii pentru a afla care sunt problemele acestora și a identifica soluții, astfel încât oamenii să aibă condiții de viață mai bune.